Bună ziua și bine ați venit pe canalul de YouTube Leacuri de la țară. Numele meu este Adrian și împreună cu soția mea, Oana, și cu fetița noastră de 2 ani, vom fi moderatorii acestor episoade de pe canalul nostru de YouTube Leacuri de la țară. Ce este Leacuri de la țară? Leacuri de la țară este un loc unde noi, ca inhabitanți ai acestui pământ, nu suntem invazivi cu natura și cu tot ceea ce viețuiește în jurul nostru. Acum un an de zile am decis să ne mutăm la țară, mai exact undeva în Bucovina, și să locuim cât mai în armonie cu natura. Începând de la faptul de a nu avea curent, de a nu avea apă curentă în casă, să iasă apa din perete, de exemplu, și multe alte aspecte care ne-a demonstrat că o viață sustenabilă este cea mai câștigată situație. It's a win-win situation. Și din partea mediului înconjurător, a naturii, și mai ales din partea ta, ca sănătate mentală și corporală. Ne-am mutat la țară, am început o grădină biodinamică, o grădină în care tehnicile de agricultură sunt non-invazive cu mediul înconjurător. Pentru mai multe episoade vă rugăm să dați subscribe la canalul nostru de YouTube Leacuri de la țară. Până data viitoare, până la episodul cu căpșunii, să auzim numai de bine.